Salutare toată lumea și bine v-am regăsit la un nou și minunat episod de Minecraft. Da, ați citit bine tutorialul, deja știți cum stă treaba. Calul meu schelet, care l-ați văzut pe live cum am obținut, pot să las o secvență acum din el. Ia uite calul ăsta schelet. Ho, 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 baby! Și vom săpa 1000 de blocuri pentru a vedea câte diamante găsim în 1000 de blocuri și vă voi învăța un trick cum să fiți și voi eficienți în a săpa blocuri. Este această unealtă numită drill și cu asta ne vom face treaba. Dar mai întâi trebuie să obținem niște fier. Avem de fier de un târnăcop, dar ne mai trebuie. Perfect, am obținut fierul necesar. Acum mergem înapoi sus ca să facem acea micul neantă secretă și să dăm drumul la challenge-ul nostru. O să-l punem pe speed și vom opri doar în momente când vom găsi ceva important, gen diamante sau alte lucruri. Bun, acum facem așa, un bloc de iron, punem unul aici, punem un cub, punem un desta și am făcut iron drill. Și acum să vă arăt exact ce se întâmplă când avem iron drill-ul și de ce era una din cele mai importante unelte. Pot să las și o secvență de pe live cum am minat aici, ca să vedeți. 11, 12, mă gândeam și eu. 4, 5, 6, ca o poană, că caut că frumos și îmi dă ca o poană. Nu, se cheamă Mr. Crayfish Furniture Mod sau ceva de genul ăsta. Dai toate modurile mele, gen. Ai toate modurile pe serverul de Discord. Ai 3, 4, 16, 17 și ultima 18. Cum și cât am minat? Am minat în acest stil ca să ne aflăm fix sub plotul nostru, gen cascări, să nu ne spargă nimeni. Și să ne aflăm sub plotul nostru. Și acum mergem cel mai jos și de aici nu ne mai interesează. E, și exact de asta era nevoie. Pentru că după cum se vede, se minează 3x3 și uite cum am găsit fierul. Uite mai mult fier. Mă minăm aici la fier. Pac. Și trebuie să aruncăm niște obiecte, că avem prea multe. Pac. Punem o torță și continuăm. Și minăm 1000 de blocuri. Deci noi minăm 3x3, adică 9, trebuie să minăm 100 de blocuri în față. Suntem la minus 137, deci trebuie să ajungem la 0, cam așa. Și hai să dăm drumul cu timelapse-ul. Oho, și am găsit primul bloc, bloc de fier. Asta e un bloc de fier, asta valorează cât 9 bucăți de astea de fier. Deci înseamnă că am găsit revine de la de fier. Și am găsit o grămadă de fier deja, 35. Super bine. Ce mai avem mai în față, dar n-are rost să continuăm. Hai să mai luăm bucățica asta de aici. Și hai de mai în față. Și cam atât, continuăm în față.
Să spargem cu lopata. Bun, spunem stop timer. Văd că am filmat deja de 12 minute, că am minat mai puțin. Deci am spart 100 de blocuri în mai puțin de 12 minute. Din păcate, am avut ghinionul de nu a nimeri de a nu a nimeri nicio de asta de diamant. Bro, dar slab, nu? Știu să prind un hit. Din păcate, ghinion și nu am prins nimic. Uite câte piatră am făcut aici. A prins o ravină de fier totuși, dar acum începe să minăm stânga-dreapta. Ca să vedem dacă avem noroc să găsim ceva. Cum adică stânga-dreapta? Stați că vă arăt acum. Adică, uitați, luăm așa, să luăm 3x3, 5 blocuri. 5 blocuri, atât. Lăsăm două blocuri distanță. Două blocuri, bine, trebuia două, deci una mai în dreapta. Lăsăm două blocuri distanță. Și săpăm tot 5 blocuri. Și la fel facem și în partea asta. Săpăm 2, 3, 4, 5. Nimic nici aici. Lăsăm 2. Adică aici. Și săpăm 5, 3, 4, 5. Și continuăm așa, vedem dacă găsim ceva așa pe laterale. Bun, se pare că am mai găsit o ravină de asta de fier. Da. Două de astea, 4-6 de fier. Bine, bine. Dar ne dorim niște diamante. Bun, și am găsit primele diamante. După cum se poate vedea, 4 diamante la număr. E bine. Chiar bine. În direcția asta, și ele. Nu. Trebuie să luăm oricum două diamante, trebuie să le luăm. Trebuie să văd cum o fac loc. Pentru că gen, dacă vrem să ne facem enchanting table, azi mai mult. Dacă vrem să ne facem enchanting table, ia să astupăm noi aici. Ca să nu știe nimeni că aici e diamantele. Și știm noi de pe episod. Că vrem să ne facem enchanting table ca să ne facem fortune. Să luăm mai multe diamante. Și lava avem, că era acolo. Ne trebuie o găleată doar. Deci, cam așa se minează rapid. Avem 16 minute și am minat o grămadă, după cum s-a văzut și pe episod. Episodul o să fie și foarte scurt. Episodul o să fie și scurt, că o să fie cu speed. Și, acum, e totul bine. Facem din asta restul și facem un chest ca să ne punem tot ce am minat. Bine, am minat mult mai mult cable de asta, că putem să mai mergem o dată. Și vedem deja, deci 10 gold, o grămadă de fier și 2 diamante. Bine, erau mai multe. Deci dacă v-ați lăsat și voi în comentarii că atâta o să facem rost, o să dau inimioară, dacă știați dinainte că o să estimăm la atâta, că o să facem atâta fier și atâtea diamante, o să las inimioara în comentarii. Deci, eu am fost Wiz Khalifa, ăsta e tutorialul meu de cum să minați super repede acest item și ne vedem pe tura viitoare. Bye bye!